Salutare tuturor, numele meu este Fabian și bine ați venit la un nou video. În săptămâna ce tocmai a trecut s-a desfășurat cea de-a treia etapă a campionatului The Romanian Job organizat de către Racing League Romania. Înainte de a începe acest montaj însă aș vrea să încep cu un disclaimer. După cum ați văzut pe acest canal, eu, indiferent dacă merg într-o disciplină, fie rally, fie circuit, etc., fie dacă merg în single player sau în multiplayer, eu fac în așa fel încât să mă lupt pentru victorie. Eu personal sunt o fire competitivă care nu a acceptat niciodată să pună distracția pe primul loc și să termin pe o poziție în midfield sau mai joasă, și să termin pe o poziție cât mai înaltă. Lucru care vine cu avantaje, dar și cu dezavantaje. Vreau să încep acest montaj prin a-mi cere scuze față de toți concurenții de la această etapă pentru incidentele provocate, pentru faptul că poate am fost un pic cam prea competitiv și poate trebuia să las un pic garda mai jos și să mă simt și eu bine, mai ales că aveam și un titlu at stake, iar acest lucru mi-a oferit și mai multă adrenalină. Și în același timp vreau să-mi cer scuze și față de spectatorii ce au văzut această cursă, spectatori care au avut reacții mixte în chat și de asemenea și când am distribuit imaginea cu mine câștigător pe pagina de Facebook Apex Motorsport News. Vreau să-mi cer scuze pentru aceste lucruri. Vreau să-mi cer scuze pentru faptul că poate nu am fost la așteptările voastre și poate nu trebuia să fiu așa competitiv. Am avut foarte multă adrenalină și chiar simt nevoia să-mi adresez aceste scuze. Acum, înapoi la montaj. A treia etapă a campionatului monomarcă Austin Mini Cooper S s-a desfășurat pe circuitul Thomson Road, un vechi circuit stradal din Singapore. Un circuit cu viraje imprevizibile și în același timp foarte puține locuri de depășit. Și, să spun așa, aproape la fel de puține locuri sau ocazii ca și la Monaco, cea a doua etapă. Înainte de această etapă însă, eu eram lider în clasamentul general cu un avantaj de 16 puncte față de Andrei Dincă, căruia îi și mulțumesc pentru, în primul rând, sportivitate și în al doilea rând pentru laudele aduse la ambele videoclipuri din această serie. Videoclipuri pe care le puteți viziona dacă vreți în linkul din dreapta sus. Dar, înainte să trecem la fapte mari, aș vrea să vă arăt turul de circuit al Thomson Road. Bine ați venit la un tur pe Thomson Road. Accelerăm pe linia dreaptă start-sosire, numită Thomson Mile, care este apoi urmată de o mare cocoașă, numită în engleză The Hump, un deal abrupt și apoi o coborâre mai abruptă unde poți să pierzi controlul foarte ușor. Se ajunge la o viteză maximă de 191-192, iar apoi se frânează la schimbarea pavajului după marcajul de 150 de metri pentru acul de păr Circus. După care se intră în zona tehnică a circuitului cu curbe în formă de S, curbe șerpuite, dat fiind și numele curbelor, The Snakes. Stânga, dreapta, atenție la accelerare și decelerare pentru că orice input greșit poate afecta runul pe toate curbele. Iar la ultima curbă a The Snakes, cea de stânga, se ia cu gazul de a podea. După care la finalul ratio-ului vitezei a treia se frânează pentru acul de păr Devil's Bend, care la fel, luat greșit, îți poate compromite turul. Se ia din exterior în interior, slow in, fast out. După care avem două curbe de stânga care se iau cu gazul la podea. Și după care, după stâlpul de iluminat și la markerul de 100 de metri, se frânează până la a treia în jur de 110 km pe oră, iar apoi după o scurtă accelerare se frânează din nou, pentru că aceasta este o curbă foarte periculoasă la abordare, numită The Long Loop. La fel și următoarea curbă de stânga cu dublu apex, numită Big Bend. Și ajungem la ultima curbă, numită Range Hairpin, bine, nu ultima, penultima, pentru că ultima curbă este de fapt
această mică curbă, să spunem un 7 stânga, care se ia bineînțeles cu gazul la podea în orice mașină, și ajungem înapoi pe linia de start-sosire numită Thompson Mile pentru a încheia un tur pe circuitul stradal Thompson Road. Dragilor, acum urmează cadre din sesiunea de calificări. În precalificări, și anume testingul pre-event, să spun așa, la care trebuia să obțin un timp bun încât să mă calific, am obținut locul al 6-lea. Însă în calificări această situație avea să se schimbe. Nu foarte dramatic, dar să se schimbe. S-ar putea să vadă turile astea, dar aia e. Să nu fie cât mai... El stă... Scrieți și voi 5 mesaje noi. Dar nu pula. Am Da. găsit, dragii mei. Știu, pula, negăr. Ține stânga, Levi! Am vrut.
Și, dragilor, după cum ați văzut, am reușit să obțin locul al 4-lea în calificări, o clasare foarte bună pe grilă, ce mi oferea nu numai linia exterioară, dar în același timp și aspirația față de ocupanții primei linii ale grilei. Lucru care poate avea să mă avantajeze în prima cursă. Iar acum, față de celelalte videoclipuri, să spun așa, din montaje din această serie, în episodul de astăzi eu voi oferi, să zic așa, POV-ul meu, dar și POV-ul streamului Racing League Romania cu cursele întregi. Începem cu cursa 1. Sunt pregătite și în curând se va pleca în această primă cursă a serii. Să vedem cine are un start reușit. În acest moment pe Thompson Road, jumătate de oră de cursă și miniul portocaliu al lui Vlad Tănăsescu are drept principal adversar, aș spune, liderul campionatului. Atenție acolo, deja cineva vizitează decorul. Fabian Zarvă, foarte important ce va reuși să facă. Este aici cu miniul roșu în plutonul fruntaș. Nu îl văd însă pe Seb Apostol. Acroșaj și Fabian îl percutează pe Vlad Tănăsescu și îl trimite departe în zona panourilor publicitare extrem de rigide. Fabian revine pe poziția 9, Vlad Tănăsescu e pe 15 și astfel în față rămân Andrei Nicolae și Andrei Dincă, cei doi care au scăpat din acest incident. Progresează Cristian Pfeiffer în situația asta, dar imediat e devansat de Casoni. Atenție! Dincă e următorul care lovește acolo și avem în continuare alte și alte incidente. Iată, aici e Pfeiffer foarte ușor levită Tănăsescu. Pfeiffer a avut un incident chiar cu Fabian Zarvă și iată cum trei piloți extrem de rapizi, Tănăsescu, Pfeiffer și Zarvă, sunt acum pe 12, 13 și 14, mult mai jos decât și-ar fi dorit să fie. Iată, Fabian Zarvă are în continuare probleme acolo, vine alături de el Levente Sas. Hai să vedem, asta e perspectiva lui Levente. În fața sa e liderul campionatului. Iată, flăcări pe evacuare, taie ca la coastă acolo. Avem vibratoare interioare pe acest circuit de modă veche, acest ansamblu de drumuri publice până la urmă. Iată ce diferență de abordare aici, trasele celor doi. Și Alex Erceanu, cel care ajunge acolo prin decor. Ac de păr aici și Fabian Zarvă se duce adânc și pierde niște locuri și Andrei Dincă e în zona asta. Iată cât de multe lucruri s-au întâmplat în acest tur inaugural. Vlad Tănăsescu avansează. Hai să vedem și perspectiva lui Vlad. A urcat până pe 9. În fața lui sunt Voinea și Târlui. Berinde a urcat pe poziția secundă în detrimentul lui Casoni. Iată alt pilot care vizitează decorul acolo și altă depășire facilă pentru Vlad Tănăsescu. Vlad pe interior aici, încă un loc câștigat, aproape de contact cu Liviu Voina. Deci, cursă de recuperare pentru toți cei cu pretenții în clasamentul general. Tănăsescu pe 8, Zarvă pe 15, în bătălie chiar cu Andrei Dincă. On-board suntem cu Dincă acum. În fața acestuia sunt Sas și Mihailă. Și asta mi se pare o zonă destul de intensă. Iată, cu bătălie în 4, încă cineva care pierde locuri acolo, e Alex Rad. Au urcat Dincă și Zarvă împreună, în tandem, pe lângă Sas. Hai să vedem următoarea depășire. Aici, interior găsit de Dincă și revine în top 10.
În fața Andrei Nicolae conduce, însă, atenție, Berindea s-a apropiat de el și atacă prima poziție. Camerele uneori nu ne oferă perspectiva pe care ne-o dorim. Ăsta e Cristi Berindea cu mașina roșie, care tocmai ce-a preluat conducerea de la Andrei Nicolae, exterior pentru Andrei și ați văzut unde s-a oprit. Cristi Berindea acum scapă de emoții, Andrei însă e prins de Andreas Casoni. Nu doar prins, ci și devansat. Vlad Tănăsescu mai urcă un loc. Ok, hai că vă retrag și camera, Carol. Ups. Mică eroare, în loc să-i dau back to pits. A doua cursă la rând în care o comit. Bun. Dar măcar din chestia asta ne-am putut reveni mai ușor. Iată și pe Cristian Știrbu, foarte jos în clasament, ultima poziție, ultimul dintre cei care rulează. Revenim cu lupta pentru locul al doilea. Andrei Nicolae versus Andreas Casoni. Răzvan Despa ține de locul 4. Se vede și el în cadru cu mașina albastră, precum BMW-ul pe care îl pilota în realitate. Buzoianu apoi pe 5, Tănăsescu pe 6. Tănăsescu are companie în aceste momente. Hai să vedem ce mai zice lumea pe aici. Salutare tuturor. Salut Adrian, Claudiu, Adina, Horațiu, Andrei. Uite, Dincă, Tănăsescu, Berindea, top 3. Mai crezi în predicția asta? Poate în cursa a doua. Georgeta, Roxana, Adina, Alex Tocuț, toată lumea, salutare tuturor. May the best man win sau favoritul vostru sau uneori coincid cele două, de genul ăsta. Pfeiffer îl devansează pe Tănăsescu, cei doi însă recuperează timp. Atenție, s-au mai schimbat niște lucruri aici. A greșit și Cristi Berindea, iarăși Andrei Nicolae pe primul loc. Hai să vedem dacă de data asta frânează unde trebuie în acest arc de păr. Da, frânează bine, chiar mai bine aș zice decât Berindea. Primii 3 îi vedem în același pluton. Avem o problemă, avem pe cineva la standuri care s-a teleportat și astfel, deși a apărut mai în față, acum e trimis la locul său. Personal best pentru Casoni, 2.18.3, foarte bun turul său. Hai să vedem pe unde mai sunt favoriții. Tănăsescu 6, Dincă 9, Zarvă 10. Aș zice că și Pfeiffer e de urmărit. Dar niciunul dintre aceștia nu se află în primul pluton. Aici însă veteranul Cristi Berindea, care nici el n-are o cursă facilă, cel puțin nu în primul sfert. Răzvan Despa încearcă să se țină de primii 3, dar gap-ul crește încet. Tănăsescu acum nu mai are companie, l-a lăsat în urmă pe Pfeiffer. Nu, n-am de ce să mă supăr. Nu, sunt pur și simplu momente în care îmi pierd concentrarea după multe alte lucruri care s-au întâmplat astăzi. Nu sunt supărat pe nimic, chiar mă bucur când văd grile pline și în iRacing și aici, semn că ambele concepte lansate de RLR în 2026 au tracțiune. Și atunci eu n-am de ce să mă supăr și ori de câte ori pot sunt aici alături de băieți, pentru că eu zic că cursele astea merită să fie arătate, pentru că iată și voi le urmăriți și atunci are sens. Dincă versus Zarvă, locurile 1 și 2 din campionat, iată, chiar au această bătălie directă. Suntem în bord cu Andrei Dincă în aceste momente.
tocmai a fost depășit de Fabian Zarvă. Iar în fața lui Fabian e Liviu Voina. Și apoi Cristi Pfeiffer, se vede și el. Se vede chiar și mașina portocalie a lui Vlad Tănăsescu, nu-i departe. Atenție aici, iarăși acest act de păr. Pierde un pic de timp aici Andrei. Se duce de el Fabian. 2.17.1 Cristi Berindea. Dar pe ultimul tur totuși Andrei Nicolae s-a îndepărtat de el. Iată 2.17.3 pentru Fabian Zarvă. Cine nu impresionează momentan e Vlad Tănăsescu. Mă uit la diferența dintre Andrei Nicolae și el și pare să tot crească. Sunt peste 10 secunde în momentul de față. Ritmul lui Vlad nu-i permite să se gândească momentan la un posibil podium. Și asta e o cursă în care punctează primii 11, așadar Fabian Zarvă ar fi în puncte liderul campionatului, dar n-ar strânge foarte mult în contextul actual. Sigur, și Fabian are toate șansele să mai urce cel puțin 2 poziții în cursa asta. Eu zic că nici locurile lui Despa sau Buzoianu nu sunt atât de clare. Totuși întâi va ajunge Vlad Tănăsescu la ei, asta e clar. Da, uite, băieții te pot ajuta să treci prin formalități, astfel încât să fii alături de noi pe grill săptămâna viitoare, în ultima rundă a acestei miniserii, doar 4 etape. Fiecare rezultat contează foarte mult. Iată aici eroarea lui Liviu Voina, am văzut foarte bine din unghiul ăsta, mai bine decât din TV cam-urile plasate, destul de neinspirat pe traseul ăsta. Am văzut foarte clar cum a trecut Fabian Zarvă, dar cele două mașini sunt în continuare în paralel și din această perspectivă a lui Andrei Dincă vedem foarte bine încotro ne îndreptăm. Fabian cu mașina roșie acum e clar în fața lui Liviu Voina, iar Andrei Dincă, iată, beneficiază de o aspirație, de un puternic draft aici, încearcă să frâneze eficient și eu zic că asta e cheia, iată, pentru a urca un loc și pentru a păstra contactul cu Fabian. Nu scapă însă de presiune, momentan Andrei Dincă îl are în spate pe Liviu Voina foarte aproape în continuare. Hai să ne mutăm pe mașina lui Vlad Tănăsescu. Aici e Vlad. Din nou, onboard-ul mi se pare inspirat. L-a prins pe Lucian Buzoianu și vede și pe Răzvan Despa. Hai să vedem când va și trece de Lucian, dacă deja e momentul sau va fi mai complicat. Momentan nu pare foarte greu. A recuperat inspirat. Iată, are deja mașina în fața lui Lucian și pleacă în urmărirea lui Răzvan. Răzvan e pe 4, Vlad Tănăsescu pe 5, Fabian Zarvă pe locul al 8-lea, Andrei Dincă pe locul al 9-lea. Până când va ajunge la Despa, hai să vedem în continuare dacă între Fabian și Andrei se întâmplă ceva, pentru că Andrei ține pasul fără probleme. Iată-l, aici e, la doar câteva zecimi, vreo 2 așa, în spatele lui Fabian. Cu Andrei ne-am întâlnit în weekend și la LAN Party.
a fost acolo printre concurenți, a fost și Vlad Tănăsescu, a fost și Victor Nicolae și Sebastian Apostol și Horațiu Frâncu și atâția și atâția din RLR au participat la cele două LAN party-uri din decembrie și ianuarie. Cu Fabian încă n-am avut ocazia să ne întâlnim la aceste evenimente. E din noul val, proaspăt venit în RLR, dar reușește să-și facă un nume prin prestațiile solide. În frunte, Andrei Nicolae îl tot distanțează pe Cristi Berindea și pare din ce în ce mai sigur de victorie. Suntem la jumătatea cursei, au trecut 15 minute, mai sunt încă 15 din această primă manșă a serii de pe Thompson Road. Să vedem ce surprize ne mai rezervă manșa asta. Zarvă și Dincă în continuare, iată cât de apropiați. Caut camera aia din spate. Asta, ce frumos se vede de aici. Cum încearcă Andrei Dincă pe toate părțile. Din nou, pe un astfel de circuit, avantajul este al mașinii urmăritoare. Draftul e puternic și zonele de accelerare sunt lungi de tot. Iată cum se tot apropie pe fiecare palier de accelerație Andrei Dincă. Rămâne acolo, rămâne foarte, foarte aproape. Ambii au pus secunde bune față de Voina. N-a trecut mult timp de când l-au depășit, dar iată, sunt deja 3 secunde și jumătate. Din spate își zice că nu mai vine nimeni peste ei, dar Cristi Pfeiffer acum l-a prins și el pe Lucian Buzoianu și acolo miroase a depășire cât de curând. Hai să vedem. Aici sunt cei doi. Și Despa cu Tănăsescu am văzut un pic mai în față că sunt în paralel. Tănăsescu urcă așadar pe locul al 4-lea în față. Casoni face 2.18.1, Tănăsescu mai lent de atât. Deci cele două ținte realiste au fost atacate. I-a devansat așadar Tănăsescu pe Despa și Buzoianu. Revine Despa acum. Bun, important e cine are interiorul aici și ce face cu el. Încă nu e gata. Iată, acum e în față Vlad. Dar nu cedează deloc Răzvan Despa. Foarte frumos. Interior găsit de Tănăsescu, dar nu trebuie să uităm, Despa dacă stă acolo va mai avea niște șanse. Și acum, iată, Tănăsescu are 5 secunde până la Andreas Casoni, care merge într-un ritm comparabil. Eu zic că mai sus de atât e greu de crezut că va urca. Pfeiffer cu Buzoianu s-a petrecut și aici rocada, a trecut Pfeiffer de Buzoianu. Zarvă și Dincă împreună cred că pot ajunge la Buzoianu și cine știe care va fi ritmul lui Despa în continuare. Eu zic că l-ar putea prinde și pe Despa. Întâi Pfeiffer ar putea trece de Despa, apoi Zarvă și Dincă, dacă rezolvă rapid problema Buzoianu, ar mai putea urca în continuare încă un loc sau două. Momentan rămân împreună. Iată, în continuare Andrei Dincă se vede clar acolo în spatele lui Fabian, iar Fabian tot recuperează la Lucian Buzoianu. Erau vreo 3 secunde, acum mai sunt 2 secunde și 20 și tot trece timpul și Fabian e tot mai aproape, cum spuneam, de Lucian Buzoianu, îl va prinde. Hai să vedem un tur curat, să vedem dacă Tănăsescu intră în 2.17. Da, îi ia jumătate de secundă lui Andreas Casoni. Un ritm în care nu știu dacă reușește să-l prindă. Va fi la limită, trebuie să câștige pe tur un pic mai mult de atât pentru a ataca locul al 3-lea.
mai mult de atât greu de crezut. Așadar, Andrei Nicolae, iată-l aici, este deja construit 5 secunde, un avans se duce spre 6 deja în raport cu Cristi Berindea. Andreas Casoni se vede pe urmele lui Berindea, apoi Vlad Tănăsescu e pe 4, Despa pe 5, prins încet de Pfeiffer. Buzoianu, iată, mai are doar o secundă și jumătate până când va ajunge la el Fabian Zarvă, iar Fabian s-a scuturat totuși de presiunea pusă pe el de Andrei Dincă. Dincă acum e la 2 secunde, deci are timp să se concentreze pe atacul pe care îl va da la omul din imagine. Suntem on board cu Buzoianu în spate, se vede liderul campionatului Fabian Zarvă, care își plănuiește atacul și nici n-a avut mult de plănuit, că a venit foarte simplu această mutare. În continuare vedem destul de multe erori pe frânare din partea unora și altora. Buzoianu, în schimb, e în continuare în draft și poate să încerce să țină aproape de Fabian. Realist, cred că Fabian mai poate urca o poziție în această cursă, dar pentru asta întâi trebuie să treacă Pfeiffer de Despa, pentru ca Zarvă să înceapă să-și facă calcule tot cu poziția lui Despa. Pfeiffer pare să aibă un ritm mai solid. Hai să mergem și noi în bătălia asta. Despa versus Pfeiffer. Încă albastru e Despa, e în față. La linie dreaptă de start sosire Vlad Tănăsescu la 2.7 de Andreas Casoni, continuă să recupereze. Hai să vedem dacă și Cristi Berindea își va menține nivelul de concentrare, rulând solo de multă vreme. Intervine o oareșcare monotonie. Iată exterior al lui Pfeiffer, să vedem cât va forța pe frâne Răzvan Despa. Încearcă switchback-ul acolo Pfeiffer. Se dusese el destul de adânc în viraj. Iată, Dincă a slăbit ritmul, Zarva a trecut de Buzoianu, dar acum sunt 2 secunde de la Buzoianu la Dincă. Înainte erau 2 secunde de la Zarvă la Dincă. Iată, tot mai departe Andrei Dincă, după ce ritmul său nu era deloc rău, ceva mai devreme. Și cum spuneam, pare că nici Cristi Berindea nu mai are un ritm strălucit în această fază a cursei. Andreas Casoni, aici în imagine, se tot apropie de el. Iată, o secundă. Și putem vedea cum în momentul în care vom ajunge la sub o secundă, chiar va începe să conteze și draftul. Momentan totul se joacă așa ca într-o calificare. Încă nu-l ajută foarte mult vidul aerodinamic pe urmăritor, dar Berindea a comis niște mici greșeluțe, asta e clar, de i-a permis lui Casoni să vină tot mai aproape de el. Vlad Tănăsescu în continuare la peste 2 secunde în spate, n-are ce să facă momentan. 2.17.6 din partea liderului cursei. Andrei Nicolae evadează 10 tururi parcurse și problema învingătorului nu se mai pune. În 2.17 este și Casoni, Tănăsescu îi mai ia încă jumătate de secundă și lui Berinde ia o secundă. Pfeiffer mai rapid decât Despa și trece în aceste momente. Avem, iată, rocada aici, dar Despa, eu zic că e destul de aproape încât să se mai avânte odată pe frânare. Iată ce diferență de setări aici până la urmă.
ce și-ar dori Fabian Zarvă să se prelungească duelul ăsta, să se incomodeze cât mai mult cei doi, să mai facă niște viraje în paralel, cât se poate de multe, astfel încât în ultimele 5 minute să apuce și el să ajungă aici. Momentan e la 2.7 în spatele lui Pfeiffer. De acolo e spectator, nu se poate implica în bătălia asta. Pfeiffer nu apucă să facă o manevră decisivă în bătălia cu Răzvan Despa. Se dovedește un nucă tare Răzvan. Iată, Zarvă revine la 2.1, zecimi bune câștigate. Iar aici Pfeiffer din nou încearcă, are o trasă mai strânsă în acest roundabout, un act de păr în care ieși la prima. Andreas Cassoni, între timp, atenție, s-a apropiat mult de Cristi Berindea. Iată, Vlad Tănăsescu în 2.16. Nu a renunțat Vlad. 4 minute mai are. Cât ar însemna asta? Eu zic că sunt vreo 3 tururi, 2 sau 3. Nu-mi dau seama clar în momentul de față. Hai să mergem on board cu Vlad, pentru că de aici vom vedea dacă Vlad mai poate urca ceva în acest final de cursă. 2.17.3 Eduard Deaconu și ăsta e un timp foarte bun. Personal bestul săptămânii pentru el. Așadar, 2 sau 3 tururi rămase pentru Vlad. Vom socoti în momentul în care se termină acest tur, unde este Andrei Nicolae, dacă mai are mai mult de 140 de secunde sau nu, până la finele cursei. Dar Vlad acum clar are posibilitatea de a da niște atacuri. Cassoni și Berindea nu vor fi ușor de depășit. Greul de-abia acum începem. Zarvă la o secundă de Pfeiffer în momentul de față. Pfeiffer n-a trecut de Despa și asta înseamnă că avem 2 puncte importante în această cursă. Lupta asta, încercarea lui Tănăsescu de a mai urca 1 sau 2 locuri în clasament și, bineînțeles, revenirea liderului din clasamentul general. Fabian Zarvă poate și el să mai urce 1 sau 2 locuri. În orice caz îl va mai distanța pe Andrei Dincă. Dincă n-a ajuns nici până acum la Buzoianu, rămâne blocat acolo pe locul al 9-lea. În fața lui Tănăsescu se văd 3 mașini. Unul e Cassoni, care e acum în paralel. Următorul mini roșu este Cristi Berindea, înapoi în draft. Iată, acum a trecut 2.17 când mai erau 2.17. Dacă încetinește un pic Andrei Nicolae, nu mai face 2 tururi, e decizia lui. Dacă merge tare, va mai avea încă un tur. Dacă slăbește un pic ritmul, că are de unde, că e la 9 secunde Cristi Berindea, va vedea steagul în carouri la finele acestui tur. E fix la limită. Deci chiar nu pot să anunț dacă suntem în ultimul tur sau nu. Draftul acum îl ajută pe Cassoni, trebuie să stea pe trasă interioară Vlad Tănăsescu pentru a se apăra. Hai să vedem switchback-ul. De aici, în fața lui Berindea, mașina neagră e o mașină întârziată și cred că mașina aceea va conta foarte mult, pentru că ar putea să îl ajute pe următoarele linii drepte pe Cristi Berindea, să-i ofere un pic de aspirație acolo, fix cât îi trebuie pentru a rezista în bătălia cu Vlad Tănăsescu. Iată aici cât de puțin folosește pista Cristi Berindea, vine foarte, foarte strâns pe aceste trase. Vlad Tănăsescu, în schimb, cu mult mai multă încredere acolo. Iată, acum
Acum e pilotul întârziat acolo și ar putea să impacteze această bătălie. Cine să fie, cine să fie. Uite, ieșirea asta ezită un pic pe iarbă acolo Vlad Tănăsescu. Pilotul întârziat vrea să se înlepuie. Hai să vedem dacă nu comite vreo eroare. Este brezoianu acest pilot. Hai să vedem ce cuvânt are de spus în bătălia pentru podium. Ne apropiem de ultimul punct important de frânare de pe acest circuit. Vlad Tănăsescu cred că l-a depășit. Încă e acolo, iată, vine din spate și nu mai are când Vlad. Iată, a încetinit Andrei Nicolae pentru a lua sosirea în turul ăsta. Cursa se va încheia acum, da? O câștigă Cristi Berinde, încheie pe 2, Vlad Tănăsescu nu mai are încă un tur în care să încerce atacul, încheie pe 3, Andreas Casoni pe 4, Despa, Pfeiffer și Zarvă încheie în această ordine. Nici Pfeiffer n-a trecut de Despa, nici Zarvă n-a avut o ocazie de a mai face o victimă. După cum ați văzut, dragilor, cursa 1 nu a fost lipsită de incidente, mai ales un incident în care am fost implicat și am fost unul dintre provocatori la start. Din păcate, am decis la momentul acela, din cauza adrenalinei, să mă iau după Senna, să spun așa, like, if there is no longer a gap, you are no longer a racing driver, și am folosit cel mai interior punct, să spun așa. Mi-am ruinat cursa mea, dar a și ocupanților 3 și 4, printre care și Andrei Dincă, cu care m-am luptat jumătate de cursă, dar care a terminat la 2 poziții în spatele meu. Vlad Tănăsescu însă a reușit să recupereze foarte bine și să termine în top 4 din câte mi-amintesc, iar eu, la rândul meu, am reușit să termin foarte bine, având în vedere daunele pe care le-am avut și problemele la cauciucuri din cauza supraîncălzirii, și să termin pe locul al 7-lea. Astfel, dragilor, aveam să încep de pe poziția a 8-a în cursa a doua. O poziție care nu era chiar favorabilă, dar nici defavorabilă, fiind la jumătatea primilor 15 și o poziție oportună pentru a ataca top 5 sau chiar podium. Însă alte lucruri s-au întâmplat în cursa aceasta. Cert e că Alex Rad este pe prima poziție și suntem gata de start. Hai să vedem aici în mijlocul plutonului ce se întâmplă în zona celui care a câștigat prima cursă. În față pare că s-a plecat curat, toată lumea, iată, trece cu bine de acest prim viraj. Aici Alex Rad, care a pierdut la Eduard Deaconu această primă poziție. Aici, pe frânarea asta, aici au fost probleme prima oară și hai să vedem cine trece cu bine și de această dată. Pare că toată lumea, iată, sau cel puțin protagoniștii. Tănăsescu deja e în spatele lui Zarva. A fost un incident acolo. Andreas Casoni și Andrei Dincă. Iată, Dincă pierde foarte mult acest start. Hai să retrag și eu totuși mașina și acum putem să ne distrăm. Atenție, atenție, atenție! Incident cu multe mașini aici. Vlad Tănăsescu implicat în această bătălie. Și Fabian Zarvă a supraviețuit, deși era fix lângă el. Fabian Zarvă e pe poziția 4-a, în spatele său câștigătorul primei curse, Andrei Nicolae. Primii 3, Cristi Pfeiffer a urcat pe primul loc, el are ritm bun, știm asta. Merceanu și Rad vor fi probabil prinși de Zarvă, de Nicolae, poate și de Despa. Vlad Tănăsescu, cine știe ce damage are, dar oricum, iarăși, una caldă, una rece pentru el. Ce acrușaș acolo, Andrei Nicolae pierde tot.
Andrei Nicolae a ajuns în stâlpii aceea și degeaba vorbeam de posibilitatea ca el să revină și să facă dubla și pentru el. Iată, una caldă și una rece. Cursa asta își lasă multe de făcut de pe 12, acroșaj în fața sa. Hai să mai mergem și cu un onboard cu ceva, că ne zăpăcesc camerele astea. Nu pot să vă spun povestea cum aș vrea. Pfeiffer lider, hai să vedem. Poate fi el un nou câștigător în RLR, poate să vină Fabian Zarvă și să câștige o manșă și în această seară, la fel cum a făcut-o în etapele precedente, când de fiecare dată a încheiat seara cu un succes de manșă, și în prima rundă și în cea de-a doua, și la Donington și la Monaco. Zarvă momentan la 3.2, după poziția a 4 în fața lui Erceanu și Rad se duelează. Suntem în bord cu Andrei Nicolae în fața lui, bătălie de 3 piloți, Brezoianu, Mihailă și Buzoianu, se luptă și ei, iar aici vom vedea cine frânează cât de cât precis. Platănăsescu nu e în grupul ăsta, se luptă cu Andreas Casoni și cu Andrei Dincă. Toată lumea a suferit în turul inaugural, toți piloții de care v-am zis. Îl pierdem pe Cristian Știrbu. Dincă trece de Voina, poate de data asta Dincă are o mașină într-o stare ceva mai bună. Tănăsescu și Dincă sunt în același grup cu Andrei Costea, iar aici Andrei Nicolae, iată cum încearcă să-și facă loc pe lângă Buzoianu, trece de acesta. Trebuie să ne ducem un pic mai în față. Aici Alex Rad atacat de Fabian Zarvă. Zarvă în paralel și acum ia acestuia locul al 3-lea. Da, îl împinge la greșeală și ăsta e cel mai simplu mod de a lua locul cuiva. Erceanu a ajuns între timp la Cristi Pfeiffer. Hai să vedem și ei ce fac. Dacă sunt prinși de Zarvă sau nu. Despa și Deaconu de asemenea formează o pereche la fel de strânsă ca aceasta. Zarvă încearcă să profite de situație. Tănăsescu și Dincă au trecut de Costea. Nu, Tănăsescu și Dincă au probleme și parcă iară vizitează decorul. Amândoi, uite aici e Tănăsescu, aici e Dincă, aici e Florea, din rău în mai rău, da? Cred că s-a mai dus cineva la boxe, Andreas Casoni. Așadar, ne întoarcem în față cu Erceanu versus Pfeiffer. Frumoasă, frumoasă bătălie. Erceanu lider, Pfeiffer pe urmele sale. Încearcă atacul pe interior Pfeiffer și trece la conducere. Avantaj din nou pentru Fabian Zarvă, care vine la mai puțin de 2 secunde. Miniul roșu se vede deja în spate și ar putea să conteze în lupta asta cât de curând. Salut Vlad, salut Robert, salutare tuturor. Iată cum nici Alex Rad n-a pierdut de fapt atât de mult, rămâne în contact cu Fabian. Deaconu și Despa au mai recuperat și ei vreo secundă față de liderul acestei curse. Casoni la boxe, Andrei Nicolae cu avarii și la vreo 15 secunde de liderul cursei. Nu cred că mai poate să facă mare lucru. Așadar, e greu de prezis un câștigător în punctul ăsta al cursei. Îmi par să meargă bine și Pfeiffer și Erceanu, dar Zarvă s-a putut apropia de amândoi. Hai să mergem puțin on board cu Zarvă. Îi vedem pe primii doi. Iată, Rad a mai pierdut câteva zecimi. Aici, mult mai precis Fabian se lipește și va beneficia de un draft considerabil.
pare totuși un candidat serios la victorie. Eu zic că are prima șansă totuși Fabian, iată, 2.16.8, un tur excelent pentru el. Dacă o ține tot așa, s-ar putea ca primii doi de fapt să n-aibă răspuns la un astfel de ritm și se mai și, nici nu știu, ajută sau încurcă o astfel de bătălie. E ca la ciclism. Dacă conlucrezi eficient pe un traseu cu linii drepte foarte lungi, poți să te distanțezi de ceilalți. Dacă nu conlucrezi eficient sau mai pupi din când în când și baloții rigizi, nu se comportă ca niște paie, atunci nu o să fie așa de bine. Erceanu rezistă în fața lui Pfeiffer, Zarvă e aici, Rad va reveni și el în momentul în care bătălia asta se va intensifica și nu trebuie să uităm, spuneam la un moment dat în prima cursă că Deaconu găsește timp foarte buni, coborâse până la 17.3. Dacă ține un astfel de ritm, eu zic că e suficient să emită și el pretenții. Iată, revenind la mai puțin de 5 secunde de liderul cursei, dar liderii vedem totuși de ce pierd timp. Atenție aici! Fabian Zarvă provoacă totuși contactul ăsta. Nu știu cum va fi judecată de comisie întâmplarea, dar prea fericită nu-i sub nicio formă. Ce putea să facă mai mult rămâne la latitudinea fiecăruia să-și dea cu părerea. Noi de pe margine, comisarii apoi mai serios de atât. Atenție, acum e Rad cel care îl atinge din spate pe Zarvă. Și încă un contact provocat. Iată, s-a oprit de tot. A venit Deaconu deja. Iată, alți și alți piloți intră în bătălia asta și lupta devine din ce în ce mai dură. Uneori, aș zice, nejustificat. Pfeiffer la boxe. Pfeiffer cred că s-a săturat după cele întâmplate. E bine să n-ai fitilul foarte scurt, pentru că vei trece prin destule întâmplări și granița între două ferestre, fereastra în care e simulatorul Assetto Corsa și fereastra în care la nervi s-ar putea să spui niște lucruri pe Discord, e foarte mică. Mai bine mai dai niște tururi să te calmezi. Iată, Zarvă pe interior încearcă să frâneze cât poate el de eficient pentru a urca pe locul al treilea și pare să-i fie ieșit. Rad n-a mai ajuns să completeze și parcurgerea corectă a acestui viraj. Și atenție, facem ce facem și Andrei Nicolae reușește să ajungă tot mai aproape. Caut eu camera asta, iată aici, Zarvă versus Erceanu, roată la roată acolo. Andrei Nicolae era la 15 secunde, au rămas doar 8, chiar mai puțin. Deaconu și-a asumat șefia acestei curse. Erceanu nu vrea să-l scape nici cum pe Zarvă, dar aici iese larg. Cam agresiv. Nu doar el, și el și alții o să se împartă dreptatea după cursele astea în mod transparent. Fiecare trebuie să știe pentru ce plătește și, bineînțeles, să fie jurizat cu aceeași măsură, nu ca în cursele reale, unde am văzut destule inconsistencies, aș zice, aceeași faptă, penalizări diferite. Riscul există, bineînțeles, și aici, dar vom vedea ce urmează. Oricum, mai au de luptat băieții ăștia. Cu siguranță vom mai avea momente tensionate în această cursă. Andrei Nicolae tot mai rapid, iată, la 7 secunde se apropie de Despa și apoi primii 3 sunt aici. Iată, Deaconu se duce la mai bine de o secundă în fața lui Zarvă, nu-i oferă acestuia un draft considerabil. Iată ritmul în față, 2.17.6, nimic spectaculos. Andrei Nicolae 2.16.7.
Tănăsescu intră în top 10 după toate cele întâmplate. Tănăsescu reușește să revină în top 10, mult prea puțin momentan, dar cine știe, s-au pierdut secunde cu carul de către mulți concurenți până acum, ba chiar câte unii ar fi putut să-și continue parcursul până la final, eventual să și puncteze, dar au ales să se retragă agasați de anumite întâmplări. Momentan avem un moment un pic mai calm al acestei curse cu Deaconul lider, dar dacă mut camera de pe el, sigur atunci o să se întâmple ceva. Am văzut de prea multe ori chestia asta. Hai să vedem ce mai fac unii și alții. Aici e Despa, încă n-a ajuns Andrei Nicolae la el. Aici Alex Radel are companie pe Mihailă, Sergiu Mihailă e pe urmele sale, acum chiar trece de el cu destulă ușurință, aș zice. Buzoianu pe locul al 8-lea, Singurel, Brezoianu pe 9 la 2 secunde și ceva în spate și apoi până la Vlad Tănăsescu se mai scurg aproape 7 secunde. Are pista liberă în față Vlad în turul ăsta. Hai să vedem ce timp scoate. Ne întoarcem în față. Fabian Zarvă a recuperat mult față de doar Deaconu pe acest tur. Vine în aceeași secundă cu el. Iată, rămân doar 6 zecimi. Ultimul lac de păr. Unde-i liderul? Uite-l greșit. Vedea că nu iese din viraj când ne-am fi așteptat. Erceanu a căzut la vreo 2 secunde în spate și speră ca acești doi piloți să se jeneze reciproc în cele ce urmează. Andrei Nicolae a mai recuperat o secundă, iată, e la 6.1. Zarva acum în paralel cu Deaconu trece de acesta. Side draft, zici că suntem la NASCAR. Hai să vedem aici, interior ținut de Fabian. Nici unul, nici altul n-au avut o trasă foarte strânsă acolo. Pe următorul palier de viteză Deaconu este în siajul lui Fabian, dar urmează niște viraje aici unde pilotul mai bun face de obicei diferența. Mai trebuie să stea destul de aproape Deaconu ca să ajungă să profite ulterior de draft. Iată, încearcă să taie cât mai mult și pare că reușește. Iată, prinde curaj când e în spatele unui adversar. Nu știu dacă singur Deaconu ar fi abordat astfel aceste viraje, dar acum ar face orice numai să nu-i piardă urma lui Fabian Zarvă. Ieșire mai bună din acest viraj al lui Fabian, dar parcă a petrecut cam mult timp cu roțile din stânga pe iarbă sau pe zona de pământ. Vine tot mai aproape. Iată, Deaconu, Vlad Brezoianu ne părăsește, deși era în top 10 din nou. Iată cât de mult contează, în ghilimele, iepurele. Deaconu prinde extrem de mult curaj, doar urmându-l pe Fabian Zarvă, iar acum urmează cea mai lungă zonă dreaptă, una în care Deaconu sigur va ajunge să fie din nou în paralel cu Zarvă. Dar eu zic că își asumă totuși niște riscuri destul de mari Deaconu și un accident pândește după colț dacă o ține tot așa. Nu știu de ce alege aici exteriorul. Zarvă era pe mijlocul pistei. N-aș fi ales niciodată trasa exterioară în contextul dat, să-i las interiorul adversarului meu. Avea tot timpul să aleagă să depășească pe cealaltă parte. Așa va fi probabil un nou block pass. Hai să vedem. Iată, se urcă pe bordura acolo Deaconu și mai vreau să stăm cu camera asta încă un tur.
Să vedem dacă și de data asta A, Deaconu riscă la fel de mult și mai ales B, dacă îi și iese. Iată, deja se destabilizează Deaconu acolo și bineînțeles, cât să reziste în zona asta de mare risc. Iată, s-a întâmplat o eroare și de obicei erorile atrag și mai multe erori. Acum când vezi că adversarul îți scapă din gheare cumva, s-ar putea să o comiți și mai mult. Andrei Nicolae a trecut de Răzvan Despa, se apropie de Alex Sărceanu, caută podiumul, un podium poate să găsească în cursa asta, pe 3 poate urca. Mai sus de atât, nu știu și nu cred, decât dacă, iată, vine o surpriză neplăcută. Deaconu ne-a arătat, acum ori se calmează, ori devine și mai, nu știu, lipsit de răbdare. Hai să vedem în care din ele suntem. Unde-i Luc? Nu știu. Unde ești, Luc? De ce nu ești cu noi? Nu-ți place circuitul ăsta? Ai alte treburi? Hai, te așteptăm în continuare. Erceanu și Nicolae au bătălia lor. Hai mai bine să ne mutăm acolo, să vedem ce se întâmplă. Little too late. Erceanu era deja în decor. Să vedem dacă trimis de Nicolae sau doar în tentativa sa de a frâna cât poate de târziu. Una din două. În orice caz, Andrei Nicolae a urcat pe locul al 3-lea, dar e la 6 secunde. De aici nu cred că mai poate să facă mare lucru. Deci cursa asta pare și ea oareși cum decisă. La Tănăsescu locul al 9-lea, de multă vreme nu se întâlnește cu nimeni și vă spuneam, hai să vedem ce timp scoate. 2:17.2, timp foarte bun. Dar rewardul nu va fi considerabil, 3 puncticele și cam atât. Hai să vedem Deaconu dacă mai poate să avanseze. Dincă 2:17.2 și din partea lui și Dincă vrea ultimul punct și acum îl obține. Trece de Florea, urcă pe 11, spuneam, primii 11 punctează. Un punctaj folosit la clase, la VLN, NLS, zic cum vrei. 12 puncte la învingător, 10 la locul al doilea și apoi 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Așadar, se punctează mai degrabă constanța și a fi acolo mereu în puncte de fiecare dată decât diferențele între poziții. Risk is not very much rewarded. Și n-ai zice asta când îi vezi pe piloți cât de aprig se luptă. Iată, Deaconu rămâne acolo la 1.4, dar la 1.4 nu cred că beneficiază de draft. Are nevoie de o greșeluță din partea liderului, deja e la mâna unei erori, pentru că el a comis deja una în urmă cu 2 tururi. Fabian Zarvă, ne amintim, la Monaco a avut o scăpare, o ezitare la un moment dat, a lăsat niște secunde, dar cred că într-o cursă ca asta, în care nivelul de adrenalină e mai ridicat pentru că ai fost în mai multe dueluri și nivelul de atenție se păstrează la o cotă mai bună, așadar mai mici șanse ca odată ajuns pe prima poziție să comită vreo eroare. Iată, primii 2, 17, 6, Andrei Nicolae însă le ia 80 de secundă ambilor și vine la 5.4. Păi în ritmul ăsta cât de tururi ar mai avea? Vreo 4, deci le-ar mai lua încă vreo 3 secunde. E destul? Evident că nu. Ne putem întreba dacă ar ajunge la locul al doilea, la Deaconu măcar, dar și asta pare să fie cam mult. Aici, Erceanu versus Rad. Avem bătălia asta, doar că Rad se oprește în mijlocul pistei. Dă cu spatele, atenție, părea că dă cu spatele taman când trecea Vlad Tănăsescu. Nu. Vizitează niște zone în care n-ar trebui să fie.
Revine cu mult în fața lui Dincă. Uite că Dincă a mai urcat un loc cumva, acum e pe 10, era pe 11, e pe 10. Sas și Voina au și ei bătălia lor. Iată-i aici. Și asta e cea mai strânsă luptă pe care o avem pe circuit. Deaconu a luat zecimi bune în raport cu Zarvă. A fost așadar o mică scăpare din partea liderului. Se dusese la aproape 2 secunde. Dar acum o comite și Deaconu. Iată, revine la 1.5, deși a apăruse la un moment dat chiar 0.9. Bun, cursa asta nu-i decisă. Asta e clar că mai avem de ce să stăm încă 7 minute împreună. Nu ne putem antepronunța. Andrei Nicolae la mai puțin de 5 secunde de liderul cursei, dar e nevoie să se întâmple mult mai mult de atât. Nu știe să meargă cu Mini? Mai are o săptămână să învețe, nu? Cine știe când îi va folosi skill-ul ăsta? E ca, nu știu, multe facultăți de pe la noi. Nu? Iată, o secundă între Fabian Zarvă și cel mai apropiat urmăritor al său. Cel mai apropiat urmăritor pare destul de hotărât. Uzoianu lasă 1,8 secunde în raport cu Tănăsescu. Tănăsescu ar putea să-l prindă. Poate să încheie pe 7 această cursă. N-am văzut ritmul lui Mihailă. Să-mi dau seama dacă și Mihailă ar putea fi o țintă pentru Tănăsescu. Bun, asta e perspectiva lui Deaconu. În spate oglinzile încă nu-i pline de Andrei Nicolae, încearcă să taie cât poate el de bine aici și vine, iată, la jumătate de secundă. Pare că l-a studiat pe Fabian Zarvă o vreme și acum e hotărât să vină înapoi în raza de atac. Ne întoarcem la povești cu Live for Speed. Vă aștept cu streamul ăla retro. Cred că se cere la finele acestei miniserii încă o seară de LFS, nu? Nu mă bag la stream, dar vreau și eu să stau pe canapea și să văd ceva frumos, un LFS, un GTR2, un Grand Prix 3, un Grand Prix 4, chestii de astea, un Race 07, you name it. Da, cu LFS-ul știu că sunteți acolo, deci hai să începem cu ce vă place și vouă, nu doar ce-mi place mie. Iată, Andrei Nicolae a mai dat jos aproape o secundă, dar nu mai e mult din cursa asta. Acum e mai clar, ritmul e mai lent decât în prima. Au fost mai multe răsturnări de situație, ne amintim, Fabian Zarvă chiar a avut un moment în care a oprit de tot mașina într-un incident colectiv. Deci clar a început penultimul său tur. Deaconu e în criză de timp în aceste momente. Va încerca să se poziționeze cât poate el de aproape. Hai să vedem cum va aborda această frânare. Pare că a frânat mai târziu decât adversarul său, dar cât de târziu înseamnă asta? Iată, reușește totuși point and shoot să facă virajul ăsta în V oarecum. Părea că e o greșeală. N-a fost ideal, dar salvează situația, nu pune nasul pe glisieră ca să-și compromită absolut tot. Prin zona asta mi-a plăcut curajul lui. Acum lovește, iată. Taie frumos în virajele astea și aici de fiecare dată s-a apropiat de Fabian. Problema e că Fabian e mai precis în cele două ace de păr, și primul, dar și ultimul care dă pe palierul ăla rapid de viteză. Chiar aș zice că aici e important că Fabian se descurcă foarte bine în ultimul ac de păr, pentru că câștigă niște metri.
E ca la Macau, va fi ultima oară când parcurgem întregul palier de viteză. Linia de sosire e destul de devreme în configurația turului, deci cea mai bună ocazie de a veni în paralel cu liderul va fi acum, la intrarea în ultimul tur. Dacă dă atacul în primul viraj veritabil, acolo are șanse bune. Ne apropiem de acolul de păr de care vă spuneam cât de curând. Acum vom frâna pentru el. Iată 0,6 la intrarea în acest viraj. Acum s-a descurcat bine Deaconu, interesantă trasă și cred că e destul de aproape. Hai să vedem, pe palierul de viteză iese bine și draftul îl va aduce alături de Fabian. A venit Andrei Nicolae la 2.7, mai are un tur, dar e la mâna acestei bătălii. Dacă va fi Deaconu în paralel cu Fabian Zarvă la un moment dat și cei doi vor pierde timp, atunci Andrei Nicolae, care vine cu 2.16.6, are o șansă. Altfel, nici vorbă de așa ceva. Iată aici miniul decolează, Deaconu recuperează doar câteva sutimi, o zecime pe tot acest palier. Nu s-a apropiat destul. Virajul ăsta de obicei e al lui Fabian. De această dată iarăși caută trasa mai strânsă și acum venim pe zona în care a fost mai temerar urmăritorul. Să vedem dacă lovește Grisiera acum la ieșirea din virajul ăsta, unde de cele mai multe ori a riscat. Acum cred că au lăsat amândoi destul de mult acolo, destul de conservatori. Încearcă Deaconu din răzputeri să se țină după Zarvă și să îi smulgă acestuia victoria chiar în ultimul tur. Intrăm în ultimul minut de cursă, e clar că este ultimul tur. Diferență de trase aici, cam strânsă și cam lentă abordarea lui Deaconu. Rămân aceste 6 zecimi. Andrei Nicolae nu face parte din bătălia asta, nu văd unde. Un atac do or die în acea șicană, un block pass mai degrabă l-ar aduce în atenția comisarilor, cred, pe Deaconu, decât în postura de învingător. Aici încearcă să taie cât poate el de mult, i-a ieșit destul de bine, dar se încăpățânează să rămână acolo acele 6-7 zecimi și Fabian cred că e safe, cred că a făcut destul în acest tur. Iată aici e de-a latul, pierde un pic tracțiunea și e gata, nu poate să atace de aici. Deaconu sub nicio formă nu poate să vină de atât de departe. Da, asta a fost ultima frânare și mergem către victorie. Într-adevăr, Fabian Zarvă reușește și de această dată să câștige o manșă din două și n-am stat să fac calculele matematice cu Dincă pe 10, cu Tănăsescu încercând mai mult de un loc 7. Deodată a urcat pe 5 dintr-un foc. Zarvă câștigă, Deaconu pe 2, Andrei Nicolae pe 3, Despa pe 4. Nu știu ce s-a întâmplat aici. Mihailă a pierdut loc după loc. Tănăsescu a trecut de Erceanu și a primit cadou locul lui Mihailă. L-a primit și Buză. Și, dragilor, cam aceasta a fost și cea de-a doua cursă. La fel, o cursă plină de incidente, unde eu am avut și un incident în care am fost boxed in și, concentrându-mă la doi adversari în același timp, nu am putut să mă concentrez pe mine și am scos unul dintre adversari in the process. O victorie, dar o victorie foarte bitter, pentru că această victorie nu mi-a oferit titlul, chiar dacă Andrei Dincă, principalul rival de până la această etapă, a terminat în afara punctelor, din câte mi-amintesc. Însă acum urmează să vă spun două circumstanțe pe care probabil le-ați văzut dacă ați citit postarea de pe Apex Motorsport News. 1. Nu voi mai participa la următoarele etape din acest campionat din cauza conflictelor cu programul academic. Îmi pare rău din nou că I go out like this, să spun așa, chiar nu-mi doream. Iar al doilea lucru pe care am să vi-l spun este faptul că cel mai probabil nu o să fiu campion în această serie, deoarece am ajuns la o distanță de 21 de puncte față de următorul clasat, care acum este
Andrei Nicolae, dacă nu mă înșel și nu spun numele greșit, dacă îl spun, iartă-mă. În același timp, Andrei are șansa să îmi fure titlul din mâini dacă obține un loc 2 și un loc 1 la următoarea etapă, adică 12 puncte și 10 puncte. Ceea ce nu este un lucru imposibil și nici foarte greu, având în vedere că la această etapă a obținut victorie în prima cursă și podium în cea de-a doua. Așa că, dragilor, aceasta a fost aventura mea în treaba românească, The Romanian Job, campionatul monomarcă Austin Mini Cooper S. Vreau să vă mulțumesc tuturor celor care m-ați susținut, dar în același timp să mulțumesc și tuturor celor care m-au criticat. Sunt lecții din care chiar îmi doresc și eu să fi învățat pe viitor, mai ales că am concurat împotriva unor oameni nu numai talentați, dar și experimentați și unii dintre ei care se dau și în alte serii sau chiar și în realitate. Le mulțumesc pentru faptul că mi-au fost concurenți. Vreau să mulțumesc Racing League Romania, dar în special lui Vlad Tănăsescu pentru cuvintele frumoase, dar și pentru această oportunitate de a participa. A fost un campionat foarte frumos și apreciez din suflet acest efort de a duce oameni aproape și într-un mediu competitiv. Iar, dragilor, dacă v-a plăcut această serie și acest montaj, nu uitați să-mi lăsați un like. Apreciez și dislike-urile, sincer spun din tot sufletul meu, apreciez orice mi oferiți. Dacă aveți ceva pertinent să spun așa, să-mi spuneți fără jigniri, etc., puteți să o faceți în secțiunea de comentarii. Iar până data viitoare, eu sunt Fabian Zarvă și vă urez tuturor toate cele bune. La revedere!